și eu. Astăzi sunt alături încă o dată de prietenele mele, Sofia și Sara. Astăzi vom face a treia oară pe canalul Ingrid Kids Show Slime. Da. Stați să poziționăm camera. Cum să stea? Dar de unde vrei să știu? Nu știu. Pentru acum glicerină doar. Lasă că facem noi treabă. Stai, să-i punem ceva în față aici. Ce punem, fetelor? Cum adică nimic? Cum vrei De să unde stea? vrei să știu? Asta? Gelul ăsta, poate. Al cui e? Nu știu, trebuie să fie ceva mai greu. Ah, Oh, ce urât se vede. și știi că este... Ah, nu. Și știi că Gata. suntem într-un videoclip acum, nu? Gata. Haideți să... Ce Poate mă părere? mai las eu puțin, că am să mai picioarele. Așa. Le pus liotele. Lipiciurile le pun eu pentru că e extrem de greu de pus, pentru că uite ce făceau. Trebuie să apeși. Și O să ne ia toată ziua. Uitați, prieteni, revenim după ce punem lipiciul. Bun, dragi prieteni, Sofia n-a mai vrut să participe, este acolo, se uită la noi. Dar Sara mai participă cu mine la slime. Am pus tot lipiciul, foarte greu, rozându-l. eu l-am ros. Da. Și da. Haideți să punem lipiciul, pentru că m-a enervat lipiciul. Și da. Asta e. Lipiciul acum. Da. Gata, Sara, nu mai vreau că trebuie să vorbesc eu. Sofie, mă ajuți? Cu ce? Lasă că am reușit. Am deschis lipiciul. De ce verde? Nu e verde, e albastru. Și o să pun de toate culorile oricum. Aoleu, nu imaginez cum o să iasă. Și îl pui pe tot? Nu, pun 2 capace. Da. Nu vreau să știu. Acum pe ăia. Da, pe la. Să mă mai apropie și eu puțin să văd. Uite, așa mă văd când sunt apropiată. Iar așa mă văd când stau în pat. Mă ajuți? Fă cu bluza din așa. Dar să fie asta drept. Vrei cu dinții? Nu cu dinții. Nu se rotește, se trage. Nu, pune-l în bluză așa. Mulțumesc. Foarte de simplu. Nici măcar nu mă chinui. Hai că de relaxat. Să stai. Vedeți accentul de aici? Asta Deci ce e? glicerina se vede cam aproape. Da, și? Aici, doar îți ziceam. O dădeam din cadru! Serios! Hai, Serios. pune portocaliu acum. Stai și mai departe. Așa. Oh, ce simplu a fost. Ce? Să deschid. Păi, așa a fost și pentru mine. Acum punem albastru închis. Am pus deja, asta e a treia culoare de albastru. Nu-i arăta desenele tale? Nu, sau nu mă țin minte exact. Prieteni, nu știu dacă am făcut un filmuleț cu desene. Păi dar cum bine. asta? Păi Seara arată gata, măcar mai unul bine. acum. Sau dacă nu pe... Nu, Sofie. Uite-le pe toate aici. Uite la ele atunci. Nu, Sofie, te rog. Dar mă uit. Sara, fii atentă să nu le arate la cameră. Că vreau să rămână Nu secret. le arată. Să te uiți acolo la ea, da? Uite, sau uite. Răduț. Și ăsta e răduț. Dar ce vrei să fie secret? Nu știu, așa vreau eu să fie. O să le arăt în alt filmuleț. Perfect. Așa. Le iau cu spatele și când stau eu în pat, se astupă glicerina, nu mă văd. Când, uite, când la răspăsc. Uite, da, se vede
chestie albă. Le țin cumva. Ajutor! Thank you. Așa, să vedem ce mai pe aici. Ăsta e un galben cu portocaliu. Amestecat. Uite, vezi? Vedeți nuanțele de portocaliu? Nu știu dacă se vede prin cameră, dar se vede realitate. Faci la slime? Da, dar ce crezi că fac? Asta e. Bună, dragi prieteni! Am revenit din nou. N-am făcut deloc un mic incident, dar m-am dus la toaletă și am oprit puțin camera. Acum spuneți clipiciul acesta. Ai grijă, mă lași pe mine? Da. Să am grijă să nu dau pe jos, că na, știți că clipiciul face varză. Că mie mi s-a mai întâmplat asta acasă la mine. Serios. Serios? Da, serios. Nu știu. Atâta că ai pus deja o linguriță mai târziu. Mai devreme, poate, și n-am pus. Ce linguriță? N-am pus nicio măcar o linguriță. Da, Și da. clipiciurile care le-ai pus, să le pui și tu mai deoparte, că poate iar le pui și tot așa. Acum am aici. Aici l-am pus. Nu, Sara, ce înțelegi? Că nu acum, după ce pun toate sclipiciurile, Te după ajut? ce pun glicerină. Să vezi cum o să fie. Am pus prea mult în două. Deci acum pun mai puțin. De jumătate, bravo. Nu am pus jumătate, uite. Bine, acum urmează roz. Dar dacă eu nu mai apar, Chiar e greu. dar dacă eu nu mai apar în videoclip, dă-și mie un piesă să mă joc cu el. Sau bine, hai că ți dau pe toți. Dar e greu să nu-i pierzi. Ce să fie? Acum să le pierd. Ce vrei, că eu nu sunt prea învățată să pierd de pieși. Eu de obicei găsesc și nu-i pierd. Așa. Sara, te duci acolo sau rămâi cu mine la seamă? Să vedem ce piesă. Stai să mă duc. Acum verde. Deschis. Sper că n-avem închis. Cât de drăguță e. Așa. Ce să fie drăguț? Foca. Mamă, cât de bine arată! Da. Să vedeți că dacă puneți foarte multe sclipiciuri, să știi că se vor amesteca sclipiciurile și va arăta într-un fel de ciudată culoare. Ia, deschide și mie ăsta. Fie așa fix la culoare. E ultimul, dacă mi-l deschizi. Dar cum să nu ți-l deschizi? Aoleu, dar e tot un fel de roz. Sau violet mai mult, dar bine. Da. Da, domnule. Dar cum ar fi să scadă tot sclipiciul în pat? Ahaha. La asta mă gândeam și eu, că poate făceai tu asta acum. Prieteni, am pus toate sclipiciurile, acum uitați-vă cum arată. Stați-vă. Acum amestecăm puțin și acum punem glicerină. Oh, yeah! Da, să uiți, nu foarte multă. Eu știu regula. Nu sunt ca tine, Sara. Sofia! Ajutor! What? Fără glicerină! Oh, da, domnule. Da, domnule. Cât de nașpa arată slime-ul.
arată. Habar n-am, dar cred că l-au lipit. Ce e lipită? Nu pot. Deci vrei să-i deschizi gura unui rechin și nu poți. La Cricelina. Nu așa, Ingrid? Da. Chiar da. Și că vrei să-i deschizi gura unui rechin. Bine, suntem la operațiune, a deschide gura în rechin. Da, cred. Ia du-te și du la tătaie, da? Mai încet. Da, domnule. Ia stai să mai pun eu niște lipici. Să văd dacă mai ies. Cum s-a făcut slime-ul? Plinesc lipici? V-am spus că trebuie cu gura. Și am un dinte care ne... Am câștigat rechin, de-am desfăcut până la urmă. L-ai desfăcut? Da. E bine. Uite. Da, domnule. Haideți să câștigat punem rechinule. Gata, să nu vorbiți, că aici trebuie să Să. pun foarte puțină. Adică o picătură, un strop. Ai pus? Haideți să amestecăm, dragi prieteni. Am făcut 5 de clipul ăsta a durat. 5 minute? Nu, că am făcut mai multe părți. Ne-ai uitat că m-am dus la toaletă. Până am făcut nevoile, până am stors în piciul, bine, eu l-am ros. Da, asta n-a fost în filmele. Am amestec eu? Nu, Sara! Știu că n-a fost în filmele, deci n-ați văzut toată gălăgia care... Cât am pus? Sper să nu fie prea tare. Pentru că n-am pus nici spumă de ras ca să fie fluffy. Da, chiar, poate are tătaie. Păi de sigur că are tataie, că tataie are Stați bani. puțin! Nu! Nu! Stați puțin, dragi prieteni. Nu, are doar gel de ras, prieteni. N-are spumă. Are doar gel. Eu nu am spumă de ras. Du-te! Uite acum! Da! Haide, măi, Sofie. O să dureze 45. Gata, prieteni, am revenit. Ușa prietenilor mele e încuiată, deci n-am putut să luăm spuma de ras, dar sper să ne iasă și așa. Dar dacă nu este fluffy, să iasă. Măcar slime, nu-i așa, Sara? Și suntem cam supărate, nu-i așa, Sofia? De ce? Că e încuiată ușa. Destul. Eu foarte supărată, da, mă, sunt supărată. Nu sunt deloc supărată, că nu este nimeni. Eu, da. Tu, Sara? Da. Se activează? Cumva? Nu! Sara, da, dacă spun că nu ai voie, deci tu trebuie să... Să atât. Să nu e mult. Ia uite, domnule. Ce se face aici? Cred că un slime chiar e. Chiar este un slime. Stai. Se desfătește! What? Da. Mai Și trebuie. un răbuțel de bebe. Mai, ridic. Spune lucruri urâte, că chiar e urât. Da, dar nu vezi și culoarea are. Dacă îți pusești toate scâlpicile. Ba nu! O să vezi că atunci când o să te joci cu ele, nu o să vezi numai scâlpici. Serios. Că am mai avut eu slime-uri din astea. Ce crezi? Că sunt chiar așa? Dacă eu mă chiar zici că era un răhățel de bebe. Știu că e foarte frumos. Știu că e foarte black, dar e frumos. E așa E black la început.
Atâta glicerină? Da. Păi de e puțină glicerină pachet, din cauza că nu-ți trebuie multă. Dacă nu așa, în afară de slime, ce nu faci glicerină, da? A spus Alina că se mai poate face rezistant. Ca să nu-ți mai cumperi, dar efectiv nu știu. E bun? Nu pune mâna! De ce? Pentru că nu e bun. Pentru că mai trebuie glicerină. Da, domnule. E bună glicerină. Trebuie să bag mâinile. Slime-ul ăsta ce-o fi. Sofie, vrei să vezi cum îmi bag mâinile în el? Wow! E interesant? Lipicios? Nu. Ia. Nu, Sara! Trebuie să-l amestec ca să se activeze. Deocamdată nu poți să te joci cu el. Da, dar ce e culoarea asta de gri? Nu știu. Cred că e gri, adevărat. Ce îmi deschide și mie glicerina să-mi pună puțin în palmă? Știu că cam ustură, nu? Aoleu, e bine că nu era Puțin ustură. Bine că nu era desfăcută. Puțin, doar puțin. Eu nu pot. Nu știu dacă pot. Puțin. Gata, e bine. Ustură puțin, dar adică nu ustură, așa, dacă n-ai slime în mână și îți faci pe pielea goală, cam da. Cam este ceva ustură. Puțin. Adică nu ustură, nu știu cum să vă spun, e într-un fel, nu știu. Habar n-am. Uite, dacă nu am pus spuma de ras, ce se întâmplă. Nu e fluffy și nici nu se întinde. Pentru că am pus prea mult cipici. Bă, Da, aia nu se întinde. ia dă-mi și mie mâna. Stai, că n-am terminat. Și mie să Păi nu e fluffy, că eu ce să-ți fac? Vrei acum să o sunăm pe mami și să spune, hai, deschide ușa. Vă rog să aveți răbdare, că nu sunt chiar la comandă. Că da. Nu vezi că lipești și gura de slime. Au rezultiv. E gata, că vreau și eu să Uite, încerc. nici nu se lipește. Păi dacă nu are spumă de rasă slime. Uite și cumpărați. Nu trebuie să-i folosi, dar da spuma de rasă lui tati. Dar asta ce? Bla bla bla. Este. Este cu care te dai așa, pe la sub braț. Da, prieteni. Nu e spumă de ras. Mi-l dai să mă joc și eu? Stai. Păi dar de ce? Aveți răbdare, v-am spus. Că nu sunt la comandă. Nu sunt chiar când vreți voi. Aproape culeți. Parcă slime e o mașină care curăță lingura. Ai plătit pe deget. Nu spui niciun deget acum. E foarte frumos slime-ul. Are culoarea gri. Ce dacă? Ține. Dar știi la ce episod ai primit cele mai multe like-uri? Cum am uitat eu pe ăsta pe canal? La ce episod? La ăla cu noi desfăcut chestia aia LOL. Care, Roel? Ăla, spitalul. Nu știu ce spital. Adică molul LOL. A, molul. Da. Care?
E tare. Magazinul, adică. Magazinul, da. Magazine! Ce ți-am spus? Ți-am spus să ții. Acolo ai 4. 4 like-uri. Da. La urcatul pe pereți am și mai multe. Câte? Nu știu exact, dar știu că am mai multe. Tu nu te-ai uitat. O să uităm acum când îl postăm pe ăsta. Să vedem. Să ne jucăm după aia cu el. Ce drăguț. Dar nu dă până la desen. Totuși, Ți-am dat LP și să te joci cu ei. nu mai și la desen. Am o tehnică. Nu mai am ea. Ha, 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 nu bla, bla. L-am făcut să se întindă. Stai. Bun. Ba nu. Ba nu, mai trebuie pici ca să se întindă. Iar și Sara. El de fapt nici nu știi că nici nu ai pus mâna pe el. Nu ai voie acum. Că încă mai lucrez la el. E tare când pui mâna pe el. Nu, că slime-urile nu sunt tare. Nu, dacă e așa lipicios și e tare lipicios. Nu e lipicios. Dacă Mamă, sună telefonul tatai, cred că a ajuns tati. Oh, no! Cred că o să strice filmulețul. Da, domnule. Nu, dacă și Gata, prieteni, uitați-vă slime-ul. Acum Cam acesta a fost filmulețul de astăzi. Sper că v-a plăcut și slime-ul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un mare like și share și nu uitați să vă abonați. Pa, pa! Ingrid Kids Show, Sofia și